Așa. Noi am venit, noi vedem ce ați căutat. Apă, dragine, să ieși! Nu-i căpion, noi vorbim de ceva feminin. Păi el e picior, domne, nu, păi lăsa. Schimbăm plăcuța asta, altceva, altceva. El e băiat prope. Papa! Hai, fraților, băi! Dați la trecatră, bătrină, băi! Bă, mai ghise potriviești cu mine decât... Vai, să mânce tata de frumoasă, dar lăsă să îmbătrânească și mai tare. Treacă 100 de ani, altceva căutăm noi. Da, da. Ceva mai tinerel. Haide bine să vedem. Hai că dumneata ești eu nu am idee. Păi ce căutăm noi? Asta-i. Frunză verde sălcioară, iată a noastră căprioară. Ea e căprioara noastră, a mirelui nostru mireasă. Haide, mire, dragă, să vedem pupicele alea dulci, scumpe, care le dădeați voi seara pe serat. Ia, vai, ce scump sunteți! Să trăiți fericiți, mulți, mulți, mulți ani, să ajungeți către sute. Deci poftiți, poftiți.